Salutări din Casa Științei! Eu sunt Ana. Iar eu sunt Eli. Iar astăzi vom face problema de chimie. Enunțul problemei este următorul. Un amestec care conține sodiu și 8% potasiu în procente de masă arde într-o atmosferă de clor. Știm că rezultă în urma reacției 4,8176×10³ ion de natriu să se calculeze. La punctul A, masa amestecului alcalin, iar la punctul B, numărul de mol de clor care se consumă. Evident, pentru a începe o problemă de chimie, trebuie să scriem reacțiile care au loc. Edi, ne poți ajuta? Sigur. Prima reacție este între sodiu și clor, pe care vom uita clor 2. Trece 1, clorul de sodiu. Dar, aici avem 2 atomi de clor, deci aici va trebui să avem tot 2. Acum s-au format 2 atomi de sodiu și aici va trebui să avem tot un 2. Ne folosim de principiul că numărul de atomi care intră într-o reacție trebuie să fie egal cu numărul de atomi care ies din reacție. Având în vedere că avem și potasiu și sodiu, ambele reacționează cu clorul, Edi, poți să scrii și a doua reacție? Sigur, este cam același lucru. Potasiu plus clor 2, trece 1, clorul de potasiu, aici avem un 2, deci aici vom pune un 2, iar acum avem 2 atomi de potasiu, deci aici va trebui să avem tot 2. Mai departe, ne vom folosi de următoarea relație. Într-un mol de clorul de sodiu avem 58,5 grame. Care este, am obținut acest rezultat prin adunarea masei molare a sodiului, adică 23 și 35,5 de la clor. Mai departe, știind că în această substanță ionică, moleculă ionică, avem numărul Avogadro ion de sodiu, adică știți că numărul Avogadro este egal cu 6,022×10³ ion de natriu plus. Mai departe, noi trebuie să aflăm numărul de moli de clorul de sodiu care se formează. Deci, vom nota aici cu X, neștiind numărul de moli încă, masa cu Y și mai departe știm că se obțin 4,8176×10³ ion de natriu plus. Folosind regula de 3 simplă, îl aflăm pe X, ca fiind egal cu 1 mol de clorul de sodiu înmulțit cu acest număr de ioni supranumărul Avogadro, din care o să obținem 0,8 mol de natriu clor. Edi, ne poți ajuta să legăm această valoare de reacție? Sigur. Păi, este destul de simplu. Vom supralinia și sublinia pe reacție. Unde vom sublinia, vom scrie ceea ce știm deja și unde vom supralinia, vom pune ceea ce am scos din datele problemei sau din diferite raționamente. Deci, subliniem aici și vedem un 2 care ne indică 2 mol de clor de sodiu. Deci vom pune un 2. Iar aici sus vom pune 0,8, ceea ce am calculat. De asemenea, acum ne interesează la sodiu, unde, la fel, avem un 2 care indică 2 mol și un 0, pe care trebuie să-l aflăm. Și atunci, voi șterge aici. Folosim din nou regula de 3 simplă, îl putem scoate pe Z de aici, ca fiind 2 mol ori 0,8 mol supra 2 mol. Deci Z, cum a zis și colega mea, va fi 2×0,8/2 este egal cu 0,8, adică același număr de mol. Da. De aici știm numărul de mol și știm că numărul de mol pe care noi îl vom nota cu N este egal cu masa supra masa molară. Putem scoate masa de sodiu pe care noi încercăm să o aflăm. Deci ne rezultă că M este egal cu N ori M mare, adică 0,8×23, care va fi egal cu 18,4 grame de sodiu. Din această valoare pe care am obținut-o, știind că avem 8% potasiu și X% sodiu, deducem că sodiu reprezintă 92% din masa amestecului. Deci, putem scrie că 92/100 din masa amestecului pe care o notăm cu MA este egal cu 18,4. De aici îl scoatem pe MA ca fiind
18,4 ori 100 supra 92, care este 20 de grame. Știind masa amestecului, am rezolvat sub punctul A. Mai departe trebuie să aflăm numărul de mol care reacționează. Edine, poți ajuta? Da. Păi un prim pas pe care aș vedea eu ar fi să aflăm gramele de potasiu, pe care le putem afla scăzând din 20 pe 18,4. Așa. Deci, masa de potasiu, voi să puneți un kappa, este egală cu 20 minus 18,4, adică 1,6 grame. Bun. Iar de aici, ca să îndeplinim punctul P, trebuie să aflăm numărul de mol de potasiu, în primul rând, ca să putem schimba, să punem aceste valori în reacție. Da. Și același lucru vom face și pentru clorul din această reacție. Deci, voi șterge aici și cred că voi șterge și aceasta pentru a o putem, ca să o putem vedea mai bine. Deci, vă scriem următor. Kappa plus Cl2 trece în clorul de potasiu. Aici trebuie un 2 și aici tot un 2. Aici avem 2 mol. Aici avem 1 mol. Și nu uităm să calculăm numărul de mol de potasiu. Deci N este egal cu M supra M mare. Deci putem înlocui direct pe M mică, fiind 1,6 grame pe care le-am calculat mai înainte, supra 39, de unde obținem 0,04 grame mol. Mol deci, de potasiu. Aici vom avea 0,04. Și aici spunem un A. Exact. Care este o necunoscută. Putem afla necunoscuta făcând regula de 3 simplă. Deci A este 0,04 ori 1 mol pe 2 mol. Deci 0,04 ori 1 supra 2. Facem o simplă simplificare și aici ne dă 0,02. Deci avem 0,02 mol de clor. Și la fel facem și în această reacție pentru clor. Să notăm aici că din a doua reacție avem 0,02 mol. Aici avem 1 mol, cum credeți se poate observa, iar aici vom avea B mol. Aici deja știm câți mol avem de sodiu, 0,8. Exact. Și atunci B este 0,8 ori 1 supra 2. Tot din regulă de 3 simplu. 2. Adică 0,4 mol. Pe care îi putem adăuga în această sumă. Putem nota sumă molilor de clor. Deci, avem 0,4 mol clor 2. Adică 0,02 plus 0,4 și obținem un 0,42 mol de clor. Acesta este rezultatul sub punctului B. Am calculat și sub punctul A. Să sperăm că v-a plăcut problema și ați înțeles raționamentul pe care l-am folosit. Și nu uitați, fiți deștepți că țara geme!